Salut, prieteni! Numele meu este Natalia Munteanu, sunt jurnalistă. Am scris despre ecologie, violență în familie, drepturile omului, bani publici, oameni și cultură. Deși scriu articole de ziar, sunt licențiată în economie, iar curiozitatea față de antreprenoriat m-a făcut să realizez proiectul Oameni și afaceri, unde vom vorbi despre cum se dezvoltă o afacere în Republica Moldova, de la idee la bani. Alături de mine este Traian Chivrigă, fondator XY Partners, cu care discutăm despre cum atragem investițiile în startup-uri. Salut, Traian! Salut, Natalia! Când e pregătit antreprenorul să atragă investiții? Antreprenorul este pregătit să atragă investiții atunci când el nu are nevoie de investiții. Asta e așa o chestie contraintuitivă. Atunci când antreprenorul are venituri și când el o duce super bine, el are o poziție de negociere super bună cu investitorii. Și atunci el poate să meargă pe niște clauze avantajoase companiei sale. Respectiv, sugestia mea fiecărui antreprenor este întâi să dezvolte o afacere care are cât de cât succes, adică care are venituri, are clienți, are o echipă și numai după aia, când el are un plan grandios să treacă într-o altă țară, deja atunci să meargă să caute investiții. Care sunt ingredientele esențiale pentru atragerea investițiilor? Dacă antreprenorul ar vedea investițiile ca o plecare la magazin și el are acolo o listă care el trebuie să o completeze, pe lista respectivă ar trebui să fie următoarele lucruri, unul la mână. El trebuie să aibă un business plan creat. El nu numai decât trebuie să fie de 30 de pagini sau 50 de pagini lung, dar el poate să fie și o prezentare de 12 slide-uri. În această prezentare, el trebuie să explice foarte clar problema care el o soluționează, soluția cu care el vine pe piață, cine sunt competitorii, cu ce el e mai bun ca competitorii, care este modelul de business respectiv, cum antreprenorul face bani, cine este în echipa de dezvoltare a acestei companii, care este tracțiunea companiei, cifra de afaceri, numărul de utilizatori, profitul, care sunt cifrele exacte care iese din această companie. Numai decât trebuie să fie inclusă informația despre cine este clientul, cât clienți sunt în piața în care el activează și pe final el trebuie să includă ce el cere de la investitor. Adică el cere o investiție pentru ce? Pentru ca investitorul să devină coacționar, pentru că investitorul să-i dea un împrumut. Deci cererea financiară trebuie să fie super exactă și înțeleasă tuturor. Aceasta este lista de elemente pe care orice antreprenor trebuie să o includă în acest plan de afaceri și eventual atragerea investițiilor nu este cu nimic mai diferit decât un proces de vânzări obișnuit în care tu contactezi 100 de persoane sau 100 de fonduri de investiții și eventual unul sau doi jucători de fapt vor face aceste investiții. Procesul de atragere durează foarte mult. Mulți antreprenori cred că asta e o chestie de câteva zile sau săptămâni. Cele mai rapide runde care eu le-am observat aici, în Republica Moldova, au durat minim 3 luni de zile, deci e un proces îndelungat până când tu contactezi, până când tu te întâlnești, până când investitorii au o sumedenie de întrebări, câteva întâlniri una după alta, unii refuză, alții acceptă mai departe, după aia negocierea contractului, după aia merge procesul legal în care tu trebuie să documentezi toate aceste tranzacții. Și asta durează minim 3 luni de zile până când banii pe care tu îi cauți ajung la tine pe cont. Ce reprezintă un business plan? În traducere, un plan de afaceri. Este un document, fie el mare, fie mic, care răspunde la întrebarea unde antreprenorul dorește să ajungă. Spre spunem, eu am venit de 100 de lei, dar eu vreau să ajung la un venit de 1 milion de lei. Deci este foarte bine clarificată această viziune unde compania dorește să ajungă și după aia antreprenorul își pune întrebări. De exemplu, de ce resurse am eu nevoie ca să ajung la acest 1 milion de lei? Eu am nevoie de echipă? Ok. Dacă eu am nevoie de echipă, ce fel de oameni eu caut? Eu caut persoane pe IT, eu caut persoane pe contabilitate, pe marketing. De care? Cine sunt aceste persoane? Deodată, când noi ne gândim la ce persoane noi avem, noi reieșim din faptul că aceste persoane vor trebui să fie plătite. Din asta reiese un cost
care tu trebuie să-l planifici. După aia, întrebarea este, ok, cum eu ajung la acel 1 milion? Deci ce activități de marketing, de vânzări, cum tu vei comunica cu clienții, le vei trimite e-mail-uri sau te vei întâlni la persoană, ce activități tu o să întreprinzi ca să faci mai multe vânzări sau să ajungi la clienții tăi. Tot în planul de afaceri este foarte bine poziționat un fel de proiecție financiară care tu o ai, care o să fie costurile și care o să fie veniturile care tu le prognozezi. Cum identifici investitorii sau potențialii investitori? Cei mai buni investitori sunt cei care nu vin cu bani. Adică ei vin cu bani, dar nu numai. Nu este suficient doar partea financiară. Tu ai nevoie de cineva care să te ajute în dezvoltarea acestei afaceri. Hai să presupunem că eu dezvolt un startup în domeniul construcțiilor, da? Nu știu, un fel de soft care ajută constructorii să planifice resursele de care au nevoie în construcția blocurilor. I don't know. Acum, eu aș căuta un investitor care are experiență în dezvoltarea imobiliară. Pentru că el o să-mi dea nu doar bani, dar și contacte, o să-mi dea insight-uri sau chestii noi pe care eu nu le știu. Și trei, el poate să mă ghideze în acest business mult mai bine decât ce o fac eu singur. Deci cel mai important, eu cred că sunt cunoștințele cu care vine investitorul. Sugestia mea pentru antreprenor este să caute investitori în sfera activităților. Dacă tu vrei să desfaci un restaurant, cauți un investitor care deja a investit în restaurante sau care are restaurantul său. Dacă cauți un investitor pentru un hotel, caută un investitor care deja a investit în hotele sau care are în management un hotel. Deci este foarte simplu. Tu cauți investitori care au experiență în domeniul activității tale. Cât de mult contează pentru investitor produsele sau serviciile prestate de către antreprenori? Vreau să înțeleg dacă ei caută anumite nișe de business sau sunt deschiși și spre alte genuri de proiecte. Orice investitor caută două lucruri. Caută proiecte în care el poate să aducă valoare adăugată, respectiv unde el poate să aducă valoare adăugată. Acolo unde el înțelege afacerea sau el înțelege industria. Deci, reiese că investitorii caută afaceri în care ei înțeleg ceva, în care cel puțin au experiență de piață sau cel puțin la un moment dat din viața lor au lucrat. Dar doi, ei caută tot timpul echipe bune. Pentru că investitorii preponderent sunt persoane care sunt după 50, care deja nu mai au energia și puterea asta care este văzută sau cel puțin cunoscută la tineri, dar ei tot mai au acest drive de a crea ceva. Și atunci caută o echipă cu care ei se poate să colaboreze, dar ei să nu fie la cârmă acestei companii. Ei vor să fie un fel de ajutor de capitan. Da? Și acum dacă echipa e super frumoasă și e foarte puternică și cunoaște chiar o industrie în care el nu a activat, el poate să facă o excepție și să meargă în această călătorie doar pentru că el are încredere în echipă. Drept concluzie, aș zice că investitorul caută două lucruri. Fie un produs interesant într-o industrie pe care el o cunoaște, fie o echipă extraordinară într-o piață care el tot nu o cunoaște. Dar el o să facă o excepție pentru că echipa e bună. Eu presupun că sunt antreprenori care habar nu au unde se află acești investitori sau cum se ajungă la ei. Există la Chișinău sau în Republica Moldova, nu știu, platformă de întâlnire a investitorilor și antreprenorilor? Și dacă da, unde se află sau cum le găsesc? Tu îmi spui că moldovenii nu știu unde sunt acești investitori, dar ei sunt chiar în fața noastră, pentru că dacă știuți la o nuntă, asta e un crowdfunding campaign, da, unde tu inviți persoane apropiate care au unor care, nu știu, legătură față de familia care tu construiești, dar în același timp cauți persoane care tot să fie cât de cât suspuse în piscara socială. Da. Și ce se întâmplă în nuntă? Tu eventual pui acele plicuri în care persoanele să știe de nuntă trebuie să cotizeze pentru un viitor a acestei familii. Și dacă noi ne uităm la
familie ca un, nu știu, ca un fel de construcție socială, o întreprindere tot e o construcție socială, da? Și că noi aici avem caz când noi organizăm nunți și noi luăm investiții, de fapt, în viitorul nostru de la persoane străine, pe de altă parte, noi tot timpul ne jăluim că noi nu avem de unde să atragem investiții. Majoritatea moldovenilor, ei au oarecare resurse financiare, dacă noi am avea curajul să ne ducem să o cerem și să dăm acelui unchi sau mamei sau tati un fel de contraofertă financiară, nemai vorbind de prieteni sau de cunoscuți. Primii investitori în companiile noastre sunt mereu cineva din rândul familiei. Acum, dacă noi vrem să luăm investitori mai instituționali, persoane care deja nu sunt apropiate, sunt foarte multe site-uri sau platforme unde noi putem să-i găsim. De exemplu, businessangelsmoldova.media, da? Este o asociație de investitori privați de la noi care caută proiecte în care să investească. Acolo poți să depui o cerere, eventual să fii chemat la un interviu și după aia deja poate găsești un investitor în compania ta. Dar, în același timp, acești investitori sunt foarte vizibili în presa mondială, e foarte ușor, pur și simplu, să intri pe Agora sau pe Pavel Zingan sau pe Business Class sau VIP Magazin și, de fapt, să te uiți la cine sunt persoanele din afaceri care sunt mai active și, eventual, tot să ceri o întâlnire și, eventual, să ceri o investiție de la persoane. Deci eu cred că problema nu este încă oamenii nu știu la cine se apelează, eu cred că oamenii știm să apelează și oamenii nu fac îndeajuns de multe acțiuni ca să atragă aceste investiții. Care sunt avantajele și dezavantajele în atragerea unui investitor? Preponderent sunt mai multe avantaje decât dezavantaje. Avantajul e că tu primești experiență, expertiză, mentorat și capital pentru compania ta. Dezavantajul e că trebuie să te împarți cu profitul tău viitor. Deci, tu deodată, dacă ești un jucător singuratic, o să fie complicat pentru că la un moment dat tu trebuie să vorbești despre planurile tale, să raportezi odată la 3 luni de zile cel puțin despre ce se întâmplă în companie, să te împarți cu ceea ce tu creezi și trebuie să fii absolut sincer cu toată situația financiară a companiei, chiar și atunci când nu este foarte bine. De obicei, investitorii, care e marja pe care eu o solicită de la un antreprenor? Putem să vorbim despre diferite tipuri de afaceri. Dacă noi vorbim de afaceri tradiționale pentru investiții, să zicem de, nu știu, 50.000 de euro, 100.000 de euro, un antreprenor, un investitor ar lua cam 40-50%. Când vorbim de afaceri tradiționale. 40% din companie. Deci noi vorbim aici de saloane de frumusețe, hotele, restaurante, imobiliare, nu știu, tot ce e tradițional. Dacă noi vorbim de startup-uri tehnologice, teoretic, acum prețul pe piață ar fi 10.000 de euro pentru 5% sau 8% din companie. Că și valorile sunt mult mai mari. Dacă tu dezvolți un startup tehnologic, deodată poți să, de fapt, să crești oriunde în lume și nu numai decât să construiești ceva. De exemplu, dacă un restaurant vrea să se scaleze sau să aibă mai mulți oaspeți, el trebuie să cumpere mai mulți scaune, să deschidă un alt loc, să arendeze oameni, etc. Dar dacă tu ai făcut o aplicație care poate fi downloadată, nu știu, pe App Store, poate fi downloadată și în Hong Kong și în Buenos Aires, da? Respectiv, e mult mai scalabilă. Și în cazul acestor tipuri de companii, evaluările sunt mult mai mari și, doi, ele necesită runde investiționale una după una ca să crească valoarea companiei. Și de aici și investitorii trebuie să ceară mai puțin, până la 10% în prima rundă de investiții. Eu observ foarte mult la mulți antreprenori care aplică la programele noastre că la întrebarea de unde ți-a venit ideea respectivă, ei spun că am citit-o undeva pe un blog în Rusia sau, nu știu, în România și că m-am gândit că eu trebuie să o fac aici. Și asta e cel mai prostesc lucru care tu poți să faci. Asta este cel mai prostesc lucru, din simplu motiv că ceea ce tu citești vine dintr-o necesitate altei persoane. Cele mai bune afaceri vin dintr-o pasiune personală pentru o industrie oricare.
De exemplu, dacă mie îmi place arta, eu ar trebui să dezvolt o afacere în lumea artei. Pentru că eu măcar mă pricep ceva în asta. Adică dacă mie îmi place fotbalul, asta înseamnă că eu deja din start am careva cunoștință despre cum tot lucrează și mie mi-ar fi mai ușor să dezvolt o afacere aici. Sfatul meu pentru toți antreprenorii care caută idei este să le caute în pasiunile și hobby-urile lor personale. Că fiecare dintre noi are un hobby, are o pasiune. Și cea mai bună afacere e care vine din această pasiune, pentru că atunci când dezvolți o afacere, nu tot timpul e bine. Câteodată, pur și simplu, n-ai venit o lună sau două sau trei luni de zile, trebuie să plătești angajații. Și de ce tu să fii într-o companie în care tu nu ești pasionat? Dar dacă este un hobby care s-a transformat în companie, tu ai un fel de țel în viață, pentru că asta e ceea ce te presupune. Săptămâna trecută eu am fost într-o universitate și împreună cu un profesor de la Cornell University noi am predat un curs pe antreprenoriat. Erau practic 100 de studenți și eu din acești 100 de studenți am văzut 6 studenți care mereu ridicau mâna și erau super activi. Erau super activi, dădeau întrebări, răspundeau la întrebări, erau foarte bravi, foarte articulați și deodată mi-am dat seama că acei 6 studenți merită, de fapt, să fie poate angajați în anul 1 sau 2 a universității și să nu aștepte graduarea. Și atunci mi-a venit o idee în care, de ce nu de construit o platformă în care cumva companiile de top de la noi ar putea să cunoască cei mai buni studenți din anul 1, 2 și 3 pe baza de, nu știu, niște teste, niște exerciții, orice, și eventual de atunci să le ofere un internship sau un lucru part-time în companiilor. Pentru că dacă să ne uităm acum, cea mai mare problemă care eu o văd cel puțin în mediul de afaceri din Moldova este lipsa cadrelor calificate în afacere. Păi, dar cum ar putea ei să facă bani din acestea? Nu, decât, de exemplu, eu sunt antreprenor, eu aș face un soft prin care aș testa, să zic, studenții la fiecare 3 luni de zile și eventual aș vedea pe anumite variante, să zicem, cât e de bun studentul la nivel de inteligență emoțională, cât e de priceput el, aș testa skill-urile lui verbale și eventual din 100 de studenți dintr-o universitate, eu aș alege mereu 2 sau 3, aș face un contract exclusiv cu ei, că eu îi reprezint să-i angajez și după asta m-aș duce la toate companiile și spune că sunt acești studenți super bravo, care eu vreau să-i angajez la voi în companie și eu aș lua un comision pe urma salariului care le veți acorda acestor studenți.